Salutare cetățenii lumii! Acesta este un mesaj pentru Bill Gates de la Anonymous. În mijlocul unei pandemii istorice, o mare parte din lume vă cere soluții și se pare că nu este o greșeală, deoarece v-ați poziționat ca Nostradamus al bolii. Ați făcut o treabă incredibilă la reconstruirea imaginii noastre de la un CEO corporatist nemilos la un filantrop și binevoitor al salvator al lumii. Nu este nimic nou, acesta este o mișcare clasică din jurnalul de joacă al baronilor. La un moment dat, cunoscutul industrial John D. Rockefeller a fost unul dintre cei mai urâți oameni din țară, datorită prostului său tratament al lucrătorilor, monopolizării industriilor cheie și influenței sale în politică. După un masacru de mineri în 1914, care a fost cunoscut drept masacrul Ludlow, reputația lui Rockefeller a fost în cea mai rea situație, așa că a decis să angajeze o echipă de propagandiști pentru a-i restabili imaginea politică. Liderul acestei echipe a fost pionierul relațiilor publice, Ivy Lee. Lee a fost o influență timpurie a lui Edward Bernays, care avea să scrie mai târziu cartea Propaganda, un manual de control al minții pentru tirani și aristocrați. Bernays este nepotul lui Sigmund Freud și este adesea numit tatăl propagandei, caz în care Ivy Lee este bunicul. Lee a sugerat ca familiile să facă donații de înaltă calitate diferitelor organizații de caritate și să le facă fotografii, înmânând banii comuniștilor pentru a face publicul să creadă că sunt oameni cu inimă bună și generoși. De-a lungul timpului, planul a funcționat și a fost replicat de mulți alți aristocrați care doreau să câștige favoarea în curtea opiniei publice. În momentul morții sale, Lee a fost cercetat de Congres pentru munca sa cu naziștii prin intermediul companiei IG Farben și a unei firme de procură numită German Dial Trust. De asemenea, a fost membru fondator al Consiliului pentru Relații Externe. Acum, după ce un nou și îmbunătățit Bill Gates a dominat titlurile de ani de zile, mulți oameni au uitat de acuzațiile că furai idei de la alții din industria ta și apoi foloseai fără încetare legile privind proprietatea intelectuală împotriva oricui care ți-a amenințat dominația. Reputația ta a fost în cea mai gravă situație când Microsoft a fost prinsă într-o luptă legală anti-încredere cu Guvernul Statelor Unite, deoarece ai petrecut ani buni dezvoltând un monopol tehnologic prin intermediul companiei tale. În 2001, Microsoft a fost obligată să se stabilească cu guvernul și să renunțe la monopolul industriei sale, iar anul următor ați început să vă schimbați timpul și, mai important, banii noastre în industria farmaceutică. De data aceasta ați ajuns să dominați o industrie ca străin prin investiții pe acțiuni și organizații caritabile care nu sunt legate de aceleași reglementări ca o companie comercializată public. Nu există nicio îndoială că avansarea medicamentului este o cauză nobilă și este adevărat că investițiile în sănătatea publică sunt importante, dar nu toți cei implicați în industria farmaceutică au de fapt interesele cele mai bune ale publicului. Ca în orice industrie, totul se reduce la tot dolarul puternic. Există unii oameni din industrie care au intenții bune, dar, judecând după palmaresul dumneavoastră de la Microsoft, nu sunteți cineva care poate fi de încredere. Și să nu uităm că în urmă cu doar câteva luni ați fost la știri deoarece relația noastră cu traficantul de oameni dezgrați, Jeffrey Epstein, era expusă. Acum, întrucât oamenii înspăimântați din întreaga lume cer soluții și caută oameni ca tine pentru răspunsuri, ați susținut unele măsuri extrem de drastice, inclusiv un sistem de supraveghere pentru a urmări pe oricine care ar putea fi infectat. Desigur, toate acestea sună ca un pas necesar într-o pandemie globală, iar acest virus este o amenințare foarte reală, dar în China și în alte locuri în care aceste măsuri au fost puse în aplicare, încălcările dreptului omului au urmat rapid după aceea. De asemenea, este foarte ciudat faptul că mulți ani, companiile și fundațiile noastre au fost puternic implicate într-un proiect numit ID 2020, ceva care pare foarte asemănător cu sistemele pe care le-ați propus în intervalurile recente. Puteți deține mass media corporativă, dar tot avem internetul și veți fi expus. Suntem anonimi, suntem legiune, noi nu iertăm, nu uităm.